Introducerea imaginilor, tagul IMG. Ne propunem să discutăm despre adăugarea și ajustarea imaginilor într-un document HTML, exemplu de introducere corectă a unor imagini în documentul HTML și câteva recomandări pentru introducerea și optimizarea imaginilor introduse. Pentru a include o imagine într-o pagină web, folosim tagul IMG. Specificarea imaginii pe care dorim să o adăugăm în pagină se face prin folosirea atributului SRC, care conține calea către fișierul cu imaginea pe care o dorim. El poate fi un URL sau un path către o imagine locală. Sintaxa de bază a acestui tag este cea arătată pe ecran. În general, o imagine mai are asociat și atributul alt, care este folosit pentru adăugarea unei descrieri a imaginii sau un nume scurt. Această informație apare atunci când imaginea nu se poate încărca la vizualizarea în browser din diverse motive. Tagul IMG în HTML este un tag cu autoînchidere sau void, ceea ce înseamnă că nu necesită o etichetă de închidere separată. În HTML poți utiliza și atributele width și height în cadrul tagului IMG pentru a specifica lățimea și înălțimea imaginii. Aceste atribute oferă informații despre dimensiunile dorite ale imaginii și pot fi utile pentru optimizarea încărcării paginii și menținerea unei prezentări coerente a conținutului. În general, este recomandat să specifice aceste valori pentru a evita efectul de reflowing care apare atunci când imaginile sunt încărcate și dimensiunile lor nu sunt cunoscute inițial. Specificarea dimensiunilor în acest mod poate duce la deformarea aspectului imaginii dacă proporțiile originale nu sunt menținute. Pentru a menține proporțiile, poți specifica doar width-ul sau doar height-ul. În acest caz, dimensiunea nespecificată este ajustată automat în funcție de proporțiile originale ale imaginii. Tagului IMG îi se poate adăuga de asemenea și atributul title. El va oferi un text de titlu sau descriere atunci când utilizatorul plasează cursorul mouse-ului deasupra imaginii. Acest text de titlu apare sub forma unui tooltip și oferă informații suplimentare despre imagine. Am prezentat aici un exemplu simplu în care avem SRC-ul, altul, title-ul, width-ul și height-ul unei imagini. Este important să menționăm că utilizarea atributului title este opțională și nu este întotdeauna afișată în toate browserele sau dispozitivele. Prin urmare, textul alternativ din atributul alt rămâne esențial pentru accesibilitate, deoarece este afișat în cazul în care imaginea nu poate fi încărcată. În trecut, imaginile erau aliniate pe verticală sau pe orizontală folosindu-se atributul align și sau atributul vline. Atributul align admitea valorile right, left și center, atributul vline admitea valorile top, bottom și center. Aceste atribute sunt considerate depășite de când folosim HTML5 și se recomandă excluderea lor. Cu toate acestea, ele pot fi încă acceptate și interpretate de majoritatea browserelor pentru a menține compatibilitatea cu codul HTML mai vechi. Acum, alinierea imaginilor în pagină se face utilizând stilizarea CSS. Vom discuta acest lucru într-o lecție viitoare. Exemplu de introducere corectă a unei imagini. În interiorul tagului body am introdus un tag de titlu și o imagine cu toate atributele asociate. Să intrăm direct în codul HTML. Am pregătit aici o pagină HTML numită adăugarea imaginilor în HTML. Se poate observa că în tagul body am folosit două taguri la nivel de bloc, tagul H1, un tag de titlu și tagul de paragraf. Ele ocupă toată lățimea paginii web și sunt utilizate pentru formatarea textului. Între cele două taguri la nivel de bloc am introdus tagul la nivel de linie, tagul IMG, care nu ocupă întreaga lățime a paginii web. Folosind Go Live putem vizualiza pagina noastră HTML în browser, deci avem tagul de titlu, tagul de paragraf și tagul imagine. După cum vedem, când mouse-ul trece peste imaginea noastră, titlul imaginii apare într-un tooltip deasupra imaginii. Folosind inspectul, putem vedea că dacă greșim, de exemplu, adresa de la care dorim să se importe imaginea, da? Deci un caz în care imaginea nu poate fi importată pentru că calea către fișier nu este corectă, în dreptul imaginii apare, în dreptul icoanei apare conținutul atributului alt, iar dacă ne apropiem de imagine se vede și conținutul atributului title. Executând un refresh la pagină, sigur că imaginea își revine pentru că în codul efectiv calea către fișier este corect dată. După cum vedem aici, noi am setat ca dimensiuni 500 ori 300 de pixeli. Dacă modificăm tot aici și spunem, de exemplu, că width-ul să fie de 800, să zicem, de pixeli și să-i dăm și la height, de exemplu, 200, da? Deci 800 pe 200, sigur, imaginea este deformată pentru că nu am respectat proporțiile imaginii inițiale
esențiale, dar până când aceste dimensiuni sunt doar aici în partea de inspect a paginii, la orice refresh al paginii, setările din cod revin pentru că modificările făcute în partea de inspect nu sunt introduse în cod. Putem face câteva recomandări pentru introducerea și optimizarea imaginilor introduse într-o pagină HTML. Imaginile trebuie să fie optimizate pentru web pentru a asigura încărcarea rapidă a paginii. Aici ne referim la procesul de ajustare și pregătire a imaginilor prin reducerea dimensiunii fișierului care conține imaginea cât mai mult, dar fără a compromite semnificativ calitatea ei. Reducerea dimensiunilor fișierelor prin compresie trebuie să fie făcută fără pierderi sau cu pierderi minime de calitate. Acest lucru implică eliminarea redundanțelor din fișierele de imagine pentru a reduce cantitatea de date necesare pentru a fi stocate. Ajustarea dimensiunilor imaginilor se facă la valorile efective necesare în designul paginii. Încărcarea imaginilor cu dimensiuni mai mari decât cele afișate în mod efectiv trebuie evitate. Formatele de imagine trebuie alese potrivit la restul conținutului din pagină, de exemplu PNG pentru imagini cu transparență, JPEG pentru fotografii, SVG pentru grafică vectorială. Imaginile trebuie să fie optimizate pentru afișarea pe dispozitive mobile. Ele trebuie să fie responsive pentru a se putea adapta la diferite dimensiuni de ecrane. Se recomandă ca imaginile să aibă atașat atributul alt pentru a furniza o descriere utilă a imaginii. Acest lucru este important pentru a asigura accesibilitatea și pentru utilizatorii care nu pot vizualiza imaginile. Prin utilizarea corespunzătoare a atributelor, dezvoltatorii pot personaliza modul în care imaginile sunt afișate și pot îmbunătăți experiența utilizatorilor. După introducerea imaginilor, pagina web trebuie verificată și testată pentru a ne asigura că imaginile se încarcă corect și eficient. În concluzie, în general, pentru a oferi o experiență vizuală atractivă și pentru îmbunătățirea accesibilității paginilor web, imaginile introduse în document trebuie optimizate adecvat. Ele trebuie reduse în dimensiune fără a le altera calitatea sau aspectul. Imaginile trebuie introduse împreună cu atributul alt și atributul title pentru ca încărcarea lor să fie mai eficientă. Nu se recomandă folosirea atributelor depreciate, atributul align sau atributul v-line. Alinierea imaginilor se realizează acum cu ajutorul stilizării din CSS.